Citește-mi și mie o poveste, te rog. Îmi citești și mie o poveste, te rog? Citește-mi o poveste. Nunta continuă cu un toast. Fratele împăratului, un primar din zonă, se ridică și spuse. Menevia a fost în 99, nu acum. Însă și împăratul franțuzit a dorit să le ureze mirilor. Pască de piaset d'unii, il avait un memorandum d'après deuxième année. Nous remembrons d'avec l'Union des Romains ici, comme ça à Daul. Furtuna se potoli, însă dintr-o dată s-a anunțat că mireasa a fost furată. Lasă că nu furăm, Tibi, dragă. Un nuntaș i-a zărit pe hoți și a grăit. Am fost acolo, doamnă. Doi indivizi dintre ei m-au apostat cu o bâtă. Mi-a dat cu bâta în antebraț. Eu m-am chinuit foarte mult să fac antebrațul ăsta. Și ei mi-a dat de majurit. Și acum, după ce mi-a dat ei cu bâta, eu am pus mâna, am luat și eu bâta și i-am dat lui unul în față și lui altul i-am dat perversă ca pe târgu ocna. De i-am deschis asta, arcada. Și acum tot ei cheamă poliția. Păi ce înseamnă asta? Ori suntem golani, ori nu mai suntem. Păi, hoți erau boxeri? Rătați ăștia sunt boxeri? Ce ochelare ai, zici că e albină. Nu vrei să-mi sufli și mie în băț până îmi faci cocoașă? Împăratul chemă tot alaiul să afle cine a furat mireasa. Să fie oare baba de la New York? You know it's not right, but you make the smart. Don't make the smart with me. The bus is moving. Be quiet. Du-te-n p***a, mătii, you shit. Domnul, te bag în p***a, mătii, I'm late already. You not right. Să fie oare Gicu grozav? Gicu grozav e Gicu grozav. El e el. El trebuie să fie el. Fiecare om suntem diferiți. Se va identifica cu el însuși. Depinde de el ce carieră își va crea. Să fie oare Penescu? Nu știu. Cred că nu știu. Probabil o să mă gândesc să fac și ceva până la coadă, dar nu știu ce. Nu știu. Să fie oare Claudiu Răducanu? Deci, am mai fost de acum nu știu câți ani. Am discutat cu Ilinca și când eram la extensiv, mi-a propus ceva, dar cum să vă spun, pentru o ciorbă nu pot să vin la Craiova. Cum am zis și atunci, ne descurcăm. Și asta a fost. Am plecat la Steaua. Eu am zis, de ce nu? E o șanse. Însă mireasa a fost răscumpărată până la final, plătindu-se cu averea omului, decât 4 scânduri și un cui. Asta e averea omului. Doamne, Iisuse, Hristoase, omenirea e plină de fapte și păcate. Și-au trăit fericiți până la adânci și bătrâneți. Unii din ei, alți copii, odată înleșinat, are boala copiilor pentru toată viața și a rămas pentru toată viața inconștienți copii minori. Că am văzut că miroși, că nu mai poți să-mi spui mie. Eu am clean client. Că am văzut că miroși, că nu mai poți să-mi spui mie. Eu am... Când văd aici mor. Struguri, baie, gagicuțe frumoase. Cichila. Împăratul a făcut un casting pentru a-i găsi o fată prințului. Fet? Nu vreau să mai muște atât. Dar tu mă speli cu nervi. Păi tu te... Nu! Ieși de aici, târfo! Ce? Încă o dată? Când ți-o-i pocni una acum?
Ieși, am zis. Fu! Da, tu mă speli cu nervi. Păi du-te, mea sfă. Când ți-o-i pocni un arc? Peste tot, mâzgă, apă plată. Aici, pe noi toți, nimeni nu poate să ne afunde. Eu și cu 10 băi. Pască, pască, de piaset, de unii. De ce îți băteai fă joc de mine? Poate să zic asta. Aoleu. Doamne, ce text e aici, doamne. You know it's not right. 2007. Gatsu. Il avea un memorandum. Ce? Încă o dată? Cine? Asasin. Ia-mi reni. Doamne! Iisuse! Doamne! Iisuse! Hristos! Doamne! Da, da, o să fac așa. Stai. Doamne! Iisuse! Hristos!